Cozi interminabile la supermarketurile din Craiova, oamenii au stat la cozi infernale pentru a-și face provizii. Foarte mulți craioveni au luat cu asalt duminică supermarketurile din municipiu și bisericile, semn că nu țin cont de recomandările autorităților. Totodată, preoții au făcut slujbe religioase în curtea lăcașelor de cult. Credincioșii nu au ținut cont de recomandările autorităților, distanța socială fiind ultima lor grijă.